Avem înregistrați circa 100 de participanți. Bună Mai dimineața! așteptăm un pic. Bună dimineața! Mai așteptăm un pic toți să se conecteze și începem. Bună ziua, bună dimineața încă o dată la toți. Cred că putem începe pentru că avem cumva o agenda așa mai restrânsă și să nu pierdem din timp. Numele meu este Emilia Ciobotari, reprezint Direcția Coordonarea Asistenței Externe din cadrul Cancelariei de Stat. Cunoașteți probabil că de curând Cancelarea a preluat rolul de Autoritate Națională de Coordonare a Programelor de Cooperare Transfrontalieră și Transnațională. Și având în vedere că am devenit ca țară eligibil pentru un nou program, programul Interreg Europe 2021-2027, ne-am propus să avem această sesiune de instruire. Nu înainte de a începe, vreau doar să fac unele anunțuri, ceea ce ține de logistica acestei sesiuni. Noi vă rugăm mult, dacă sunt deficiențe cu sunetul, cu video, să ne scrieți în chat și totodată după fiecare sau pe parcursul prezentărilor, dacă apar întrebări referitor la ceea ce se prezintă, la fel să scrieți în chat și după fiecare prezentare vom prelua întrebările și vom avea această sesiune de întrebări și răspunsuri. Până la moment avem 63 de participanți, înregistrați au fost 100, probabil se vor mai conecta pe parcurs, dar cred că e timpul să lansăm această instruire. Alături de mine am colegii de la Autoritatea de Management și Secretariatul Programului Interreg Europe, domnul Ervin Siveris, directorul de program, dacă corect am pronunțat. Vă rog să veniți și dumneavoastră cu un salut. Ervin, if you could also say hi. Yeah, good morning. Thank you, Emilia. Even though I did not understand what you explaining already, but I assume you told all people that in the Interreg Europe event. And a warm welcome also from my side. We are here, as I assume Emilia told us, to present Interreg Europe and the huge opportunities we have. 36 countries
in Europe are willing to cooperate, to share with you their experience, their good policy examples. We are more than 300 regions who are there, as I said, on the one hand, listen to you, but also on the other hand, also learning from your experience in policy implementation. We have two main pillars of activities, which are the projects, and we have a call open, and the policy learning platform with additional tools, which may also be interesting for you. My best member of staff, Laurencio, is here to explain you all the details, and I heard also he speaks a little bit the language more than I do, your language. And he will give presentations, guide you through the program, being your contact point, answer all the questions. So don't hesitate to use, but not abuse Laurencio. We have, of course, a lot of newcomers. You are all newcomers in this program. You may have some experience in transnational or cross-border programs, but also Laurencio will give you all the details and explain you all the difference between the experience you may have and what our program is about. For those of you who are further interested, and I hope many of you are further interested in the program and would like to apply, use our services, I was asked to remind you also that you should join our online community on our website. You get first-hand information, a newsletter, and have access to the information and experience of all the other regions, and it's the first step to start using the services of Interreg Europe. With this, I close my hello. I wish you a very interesting 1.5 hours now, and I hope to see the one or the other of you soon in a lead partner event, meaning of a partner of approved project, very soon, somewhere at the beginning of next year. So with this, all good luck, and as I said, I hope to see some of you soon. Thank you. Thank you, Erwin. I will switch to Romania. Dragi participanți, dragi colegi, într-adevăr, după cum a menționat și directorul de program, este o nouă oportunitate pentru Republica Moldova, având în vedere decizia Comisiei Europene de la final 2023, când țara, alături de Ucraina, a devenit eligibilă încă pentru 2 programe de cooperare teritorială, programul Interreg Europe și programul URBAC. Probabil mulți dintre dumneavoastră sunteți bine cunoscuți cu programele de cooperare transfrontalieră și transnațională și cunoașteți cumva acele cerințe, cadrul de cooperare stabilit. Interreg Europe este un pic diferit, dar detalii în continuare o să vedea Laurențiu. Nu înainte de la fel a vă încuraja să fiți cât mai activi, să ne dați în chat pe parcursul prezentărilor întrebările. Laurențiu o să vă povestească în sesiuni separate în ceea ce ține de principalele caracteristici ale programului în general, dar și mai mult despre apelurile de propuneri, cum pot fi stabilite acele parteneriate de cooperare pe care are și obiective. Și va fi și o prezentare ce ține de platforma de învățare pe care o oferă acest program. Noi vă încurajăm să fiți activi și să ne oferiți întrebările care apar pe parcursul prezentărilor. La fel, vreau să o introduc și pe colega Petra, care este de la program, și pe Laurențiu, care ambii vor încerca să facă, în special Laurențiu va face prezentările, Petra ne va ajuta și pe partea de elemente tehnice sau anumite deficiențe care le întâmpinați, poate de sunet, de audio. Dar ne scriți, vă rog, în chat și după avem schimbul ăsta de întrebări și răspunsuri. Eu vă mulțumesc, Laurențiu, over to you.
Laurențiu, se aude? Acum ar trebui să se audă. Ok, ok. Bună Perfect. dimineața, bună ziua! Vă salut din nordul Franței, de la Lille, acolo unde secretariatul programului Interreg Europe își are sediul principal. Eu voi fi cel care vă va introduce programul Interreg Europe. Pe următorii ani eu voi fi principalul vostru contact în cadrul secretariatului de la Lille, așa că vom avea astăzi 4 prezentări, vom deveni prieteni, o să vă explic cât mai multe lucruri despre programul nostru. L-ați cunoscut deja pe nonconformistul nostru director. Așa este toată echipa de la Lille, o echipă foarte aproape de oameni, foarte naturală, foarte simplă, la fel ca spiritul programului nostru, unul de învățare între prieteni, între colegi, indiferent din ce țară, din ce regiune a Europei venim. Veți fi cu mine astăzi pe parcursul a 4 prezentări scurte și aceste 4 prezentări sunt într-adevăr varianta simplificată a ce înseamnă programul nostru. De obicei, când facem info-day-urile pentru apeluri, avem astfel de evenimente de 4 ore în care mergem foarte în adâncime în conceptele care se aplică în program, care sunt elementele pe care trebuie să le aveți în vedere atunci când construiți un proiect sau când deveniți un partener de proiect. Doar țineți minte că ce facem astăzi este doar o introducere sumară. În plus față de aceasta, deja vă încurajez, vedeți Biblia noastră, manualul de program acesta. Și noi, ofițerii, întotdeauna suntem cu manualul lângă noi. Acesta este primul lucru pe care ar trebui să-l citiți dacă într-adevăr vreți dacă o să reușesc să vă conving să participați în programul nostru. Și ca să nu mai lungesc foarte mult introducerea, o să încerc să dau drumul deja la prima prezentare, în care vom vedea caracteristicile cheie ale programului și o să încerc să vă explic un pic diferența între ce este programul Interreg Europe și ce sunt programele transnaționale, un pic arhitectura fondurilor și așa mai departe. Haideți să încerc să fac un share la ecran și să sper că va merge. Da, se vede, Laurențiu. Am I in presenter mode, Petra? Not yet. Da, da. Presupun că acum se vede cum trebuie. Tot nu? Ok. Ok. Am nevoie de un pic de asistență tehnică pentru partea asta. Lucrăm cu tehnologie. Ok. Ok. Let's try another way. Domnule David, atunci când Da. deschideți prezentarea, în josul paginii este acolo mai multe formate. Da, am Puneți apăsat cartea pe deschisă. același... Cartea deschisă, când o puneți, ea se pune pe tot ecranul. Mersi. Ok, haideți să începem. Share. Și apăsăm pe butonul ăsta. Și acum se vede toată? Sau tot nu? Ok. Avem un pic de probleme pe partea asta, dar cred că se vede ecranul, prezentarea și
Da, o să încercăm să continuăm așa. Să doar verificăm să... Laurențiu se vede doar că... deja a dispărut. Bun. O să încercăm din nou. Îmi cer scuze pentru aspectul ăsta. Ieri am verificat și mergea totul bine. Do it from your script. Ok, o să încercăm altceva. O să încercăm să o rugăm pe Petra să facă ea share pentru ecran și și o să urmăresc de acolo și ea o să mă ajute să schimb slide-urile. Cum începem așa? Ok, perfect. Da, se vede. Bun, o să încercăm așa. Next. Bun, așa cum vă spuneam, trebuie întâi să localizăm un pic programul nostru în arhitectura fondurilor europene destinate cooperării interregionale. Și avem politica de coeziune a Uniunii Europene și tot regulamentul fondurilor europene pentru dezvoltare regională este împărțit pe mai multe ramuri, una dintre aceste ramuri fiind alocată programului de cooperare Interreg, care are 4 piloni. Sunt programele de tip transfrontalier, sunt programele de tip transnațional, sunt programele de tip interregional și programele pentru coloniile de peste mări ale țărilor care erau în trecut imperii coloniale, cum este, de exemplu, Spania, Portugalia, Franța. Deci sunt anumite fonduri dedicate pentru aceste insule care se află peste tot în peisajul oceanic. Dintre acestea, ce este important pentru noi este pilonul C, ramura C, programele interregionale, unde vedeți că dintre cele 10 miliarde de euro alocate celor 86 de programe pe toate cele 4 ramuri, avem 394 de milioane de euro alocate programului Interreg Europe. Scopul programului Interreg Europe este acela de a îmbunătăți politicile de dezvoltare regională și vedeți că este o paranteză sub acest program de dezvoltare regională care se referă la programele de tip Investment for Jobs and Growth. Ei, acesta este un obiectiv al politicii de coeziune a Uniunii Europene și este o relicvă a felului în care funcționa programul Interreg Europe în trecut, pentru că misiunea programului nostru era să ajutăm regiunile din Europa care gestionează fondurile europene să le gestioneze într-un mod mai eficace. Ei, programul nostru de-a lungul timpului a evoluat și acum nu ne axăm doar pe modalitățile de gestionare a fondurilor europene, ci pe orice politică publică. Orice politică publică poate fi abordată în programul nostru. La ce se referă programul nostru? Programul nostru este un program soft, nu este un program de investiții, se referă la schimburi de experiență, la învățare și la
anumite elemente de testare, acțiuni pilot, pe diverse teme de interes pentru dezvoltarea regională. Ce deducem din acest lucru? Că programul nostru se adresează în principal celor pe care noi numim policy makers, dar prin policy makers să nu se înțeleagă politicieni, ci actorii politici, toate persoanele din organizațiile în principal publice, care sunt implicați în crearea, gestionarea, monitorizarea programelor, strategiilor, planurilor, legilor care sunt la nivelul regiunilor. Și principalul lucru pe care îl finanțăm prin programul nostru este schimbul de experiență. Ce este diferit față de programele transnaționale sau transfrontaliere este un pic abordarea, în sensul în care, de exemplu, în programele transfrontaliere avem tot timpul o temă centrală, de exemplu, să zicem, programul transnațional Dunărea. Aici vom vedea proiecte care se aliniază, o temă ar putea fi gestionarea inundațiilor într-o anumită zonă. Dacă ne uităm la zona mediteraneană, acolo au alte probleme de gestionare a turismului, eroziunea costală și atunci ei trebuie să creeze, regiunile care vin în proiecte trebuie să creeze împreună o strategie de gestionare a acestor situații. În programul Interreg Europe este un pic diferit. Se pleacă de la o problemă comună, să zicem, cum să sprijinim mai bine întreprinderile în regiunile noastre, iar aceste organizații care doresc să coopereze, pe parcursul a 4 ani, schimbă experiență, prezintă fiecare cum gestionează această situație și cu lecțiile învățate nu creăm o strategie comună, ci ne întoarcem la noi acasă, la instrumentul nostru de politică și vedem cum îl putem adapta astfel încât să putem gestiona mai bine această situație la noi în regiune. Deci, încă o dată, mergem, învățăm, luăm lecțiile acestea și încercăm să facem ceva cu ele acasă, la noi în regiune, la noi în localitate, la noi în țară. Next slide, please. Bun. Așa cum am anticipat și cum a anticipat și Ervin, programul nostru a fost recent deschis către 7 noi state, printre care și Moldova. Dar alături de acestea, în cadrul programului Interreg Europe, veți putea colabora cu toate statele membre ale Uniunii Europene, alături de care avem ca parteneri asociați Norvegia și Elveția. Deci, parteneriatele de proiect pot include parteneri din tot acest peisaj geografic, care include Uniunea Europeană, Norvegia, Elveția, Bosnia și Herțegovina, Albania, Moldova, Montenegro, Macedonia de Nord și Ucraina. Pentru că nu știu dacă sunteți foarte familiari cu tematicile care pot fi abordate în cadrul proiectelor și pentru că nu o să am în alte prezentări oportunitate să vorbesc despre asta, vreau să iau un pic de timp și să vă explic un pic care sunt pilonii, tematicile în care pot fi dezvoltate proiecte sau, în orice caz, activități în cadrul programului nostru. Pentru cei familiari cu politica de coeziune, cu modul în care sunt alocate fondurile europene în statelor membre ale Uniunii Europene, politica de coeziune pentru această perioadă de programare are 5 piloni: Smart, Green, Connected, Social și Citizens. O să încerc să vă explic un pic de fiecare cam ce gen tematici sunt abordate. De exemplu, sub pilonul Smart avem tematici precum specializarea inteligentă, cercetare și dezvoltare, digitalizare, sprijinul competitivității întreprinderilor. Pe tematica Green se pot crea proiecte unde să aibă loc schimburi de experiență pe teme precum schimbările climatice, eficiența energetică, cum să sprijinim energiile regenerabile, cum să ne transformăm companiile într-unele care reciclează produsele, aplică principiile economiei circulare, cum să conservăm biodiversitatea. Deci acestea ar fi temele sub pilonul Green.
Pe partea de Connected, aici avem proiectele în care schimburile de experiență se axează pe cum creăm infrastructură, cum o gestionăm, dar asta în principiu conectat cu rețelele de transport, cu arterele de transport ale Uniunii Europene. Pe pilonul social, așa cum puteți anticipa, aici avem tematici precum integrarea comunităților marginalizate, a migranților, proiecte de lifelong learning, partea de gestionare a sistemelor de sănătate și așa mai departe. Iar pe pilonul Citizens, aici este un pic mai complexă situația. Aici avem strategiile de dezvoltare integrată a unelor zone, astfel încât modul în care este dezvoltată o anumită zonă să fie mai aproape de cetățean și de nevoile lor. Aici putem vorbi despre strategii de dezvoltare integrate a unor zone urbane sau a unor zone rurale, de reconversie a unor zone miniere, unde avem nevoie, de exemplu, de proiecte care să aibă în vedere atât pilonul smart, cât și green, cât și social, și connect. Deci, în aceste proiecte integrate de dezvoltare a unor zone, dacă vreți să schimbați experiențe pe acest domeniu, să învățați în acest domeniu, trebuie să aplicați pentru un proiect în domeniul Citizens. Deci acestea sunt cei 5 piloni ai politicii de coeziune, alături de care avem un pilon care este foarte specific programelor Interreg și se referă la partea de guvernanță. Când spun guvernanță, aici avem proiecte de tipul cum să implementăm în țara noastră sau în regiunea noastră conceptul de achiziții inovative. Sau, de exemplu, avem un proiect acum pe pilonul acesta care realizează schimburi experiențe despre cum se pot utiliza datele geografice din satelit provenite din această tehnologie în procesul de decizie publică. Avem alte proiecte care se referă strict la cum să aplicăm digitalizarea în domeniul public. Deci, vedeți, aici nu este ceva tematic care merge pe partea de verde, pe partea de green, ci sunt mai degrabă procesele administrative, cum pot fi îmbunătățite ele. În oricare dintre aceste domenii pe care vi le-am enumerat și care sunt explicate mai pe larg în manualul de program, puteți aplica pentru proiecte, puteți vă alătura unor consorții care vor să facă schimburi de experiențe pe aceste domenii. Next slide. Așa cum vă spunea și Ervin, programul nostru este structurat pe două elemente. Cel mai atrăgător și cel mai important pentru dumneavoastră probabil vor fi partea de proiecte. Aici este și grosul bugetului alocat programului Interreg Europe. Noi finanțăm proiecte de cooperare interregională în care regiuni din Europa lucrează împreună pentru o perioadă de 4 ani pentru a ajunge la această îmbunătățire a politicilor proprii de la ei din regiune. Pe lângă aceste proiecte, care constituie grosul programului nostru, avem noi, secretariatul, un proiect care este numit Policy Learning Platform, această platformă de învățare a politicilor, și am creat acest proiect care este implementat direct de noi, de secretariat, cu ajutorul unei echipe de experți. Am creat acest proiect pentru a uni între ele celelalte proiectele din pilonul 1 și pentru a lua cunoștințele generate în aceste proiecte și a le deschide comunității largi, astfel încât acele bune practici care sunt schimbate, acea experiență dobândită în cadrul proiectelor să nu rămână în acest mic siloz al proiectului respectiv, ci să poată fi accesibilă organizațiilor care sunt implicate în alte proiecte și accesibile de asemenea organizațiilor care nu sunt implicate în niciun proiect. În prezentările următoare o să am o prezentare strict pe partea de proiecte și o prezentare strict pe partea de Policy Learning Platform, astfel încât să vă familiarizați un pic cu aceste concepte. Next. Așa cum vă spuneam, când o să discutăm mai larg despre proiecte, ce sunt aceste proiecte,
Sunt niște schimburi de experiență intense pe perioada a 4 ani, în care actori politici din regiunile europene cooperează și caută inspirație, caută soluții, astfel încât să-și rezolve aceste provocări în domeniul dezvoltării regionale. Next. Și așa cum vă spuneam, platforma este acest proiect al nostru, care și este și el structurat pe partea de cunoaștere, pe partea de comunitate, pentru că programul nostru are ca element central comunitatea, experții din regiunile europene și avem și un pilon de servicii pentru dumneavoastră în cadrul acestui proiect pe care o să vi le detaliez în prezentarea următoare. Next. Și acum cred că ne putem opri pentru un moment și dacă sunt deja întrebări, sunt pregătit să încerc măcar să răspund și în cazul în care decideți să trecem direct la următoarea prezentare a proiectului, este la fel de bine pentru mine, cum doriți dumneavoastră. Laurențiu, cel puțin în chat, mersi pentru această sesiune introductivă. Cel puțin în chat nu este nicio întrebare. Colegi, dacă sunt careva întrebări, vă rugăm să interveniți. Dacă nu, continuăm. Dacă se poate o întrebare, numesc Alina. Spuneți-vă. Da, bună ziua. Spuneți-mi, rog frumos, deci din câte eu înțeleg, proiectele se depun de țările UE, pentru că noi cumva aderăm la aceste proiecte, corect înțeleg? Temele. Da. Proiectele se depun nu de țări, ci se depun de consorții. De exemplu, o să vedeți în prezentarea următoare, pentru a realiza un proiect, trebuie să existe un minim de parteneri de proiect din diverse regiuni ale Europei și ei depun împreună un proiect. Într-adevăr, există un rol de lider de proiect, cel care oficial depune proiectul, cel care este principalul contact cu secretariatul, are un rol de lider. Dar, dincolo de aceasta, toți partenerii sunt egali, indiferent din ce țară vin. Acum, dumneavoastră, dacă doriți să inițiați un proiect și să fiți lider, acest lucru nu cred că este posibil, cel puțin nu în programul actual. Poate în programul viitor, după ce dobândiți experiența, veți putea participa și ca lider. Ce vă recomandăm pentru moment este să vă alăturați unui consorțiu deja format. O să vedeți, o să vă prezint oportunitățile, cum puteți adera la aceste consorții Okay. și să începeți de acolo. Deoarece următoarea întrebare era dacă putem vedea care ar fi lista proiectelor care deja poate sunt propuse din partea unor lideri și poate temele noastre cumva sunt similare, dar ok, așteptăm în prezentare. Mersi. Da, cu mare drag o să vedeți. Ce s-a întâmplat până acum este că am avut deja un apel de proiecte în care au fost finanțate 72 de proiecte. Deci acestea sunt proiectele din apelul 1. Pentru proiectele din apelul 2, suntem acum în perioada de rezolvare a condițiilor, ceea ce înseamnă că suntem pe ultimul 100 de metri pentru a le aproba. Foarte curând vor fi informații, website-uri specifice și pentru acestea. Toate sunt centralizate pe website-ul Interreg Europe. Ce va trebui să faceți ca prim element? Vă înregistrați în comunitatea noastră și aveți acces deja la toate website-urile, cu toate persoanele de contact, cu toate temele abordate și așa mai departe. Mersi. Dar o să vă explic mai multe despre lucrul ăsta. Cred că putem trece la următoarea prezentare, dacă sunteți de acord. Laurențiu, a mai fost o întrebare în chat, dacă e aceeași formulă ca și la Horizon Europe, programul tematic al UE. Din păcate nu vă pot răspunde la întrebarea asta pentru că nu sunt prea familiarizat cu Horizon Europe. Ultima dată când am lucrat în domeniul ăsta se numea programul Cadru 7, deci cu mult timp în urmă. Ce vă pot spune este că
Condițiile de cooperare sunt foarte bine detaliate în manualul de program și vor fi explicate și mai tare prin termenii de referință ale apelurilor pe care le depunem. Ceea ce trebuie să știți este că lucrați în consorții, schimbați bune practici. Din câte știu eu, Horizon este un program de cercetare. Aici noi nu finanțăm cercetări. Aici finanțăm vizite de studiu de la o regiune la alta, mici studii regionale, să vedeți care este situația la voi în teritoriu, ce poate fi îmbunătățit. Schimburi de experiență, după aia puteți face un peer review, un staff exchange, mici acțiuni pilot pe sume rezonabile, sub 100.000 de euro, ceva de genul ăsta și cam la asta se rezumă programul nostru. Este un program de învățare, nu este un program de cercetare în care trebuie să produceți neapărat ceva și cu siguranță nu este un program de investiții unde să puteți crea o infrastructură, să reabilitați o clădire. Nu, asta nu se întâmplă. Este un program de învățare, pur și simplu. Da, e perfect că ai făcut cumva claritatea respectivă ca să nu fie, iată, spațiul ăsta cumva de interpretare sau... Și de așteptări, un orizont de așteptări care să nu fie realist față de programul nostru. Da, eu zic să continuăm cu prezentarea și atunci cred că vor avea răspunsuri mai clare la întrebările cine poate aplica, eligibilitate, apeluri și oricum, nu ezitați să puneți și în chat întrebările și discutăm poate mai pe larg la final după ce avem toate elementele în peisaj. Okay. Petra, now please, if you can share the second presentation. Între timp, când apare prezentarea, o să vă mai fac o precizare. Eu, cu tot dragul, voi fi pentru voi aici la Lille, astfel încât să putem face aceste conversații, aceste clarificări în limba română, însă trebuie ținut minte limba oficială a programului și tot ce se întâmplă în proiecte, în activitățile Policy Learning Platform, toate acestea sunt în limba engleză. Așa că identificați în organizațiile dumneavoastră acele persoane care au competențele lingvistice necesare, gestionării unui astfel de proiect. O să vă spun că nu e niciun secret că avem parteneri din diverse țări și unele foarte dezvoltate care se lovesc de aceste bariere lingvistice când ajung în proiect. Dar la întâlniri nu prea înțeleg ce se întâmplă acolo. Deci încercați să găsiți în organizațiile dumneavoastră punctele forte și pe partea lingvistică, astfel încât să puteți să profitați la maxim de toate cunoștințele și experiențele pe care le veți dobândi în proiecte. Next slide, please. Next, we can go through these ones. Haideți să vorbim un pic despre activitățile din cadrul programului și în primul rând, despre obiective. Obiectivele proiectelor derivă foarte clar din obiectivele programului, adică ce v-am explicat înainte. Este vorba despre îmbunătățirea politicilor publice, ceea ce în cadrul programului Interreg Europe numim Policy Instrument. Și acest concept este un concept absolut cheie în programul nostru. Conceptul de Policy Instrument este poarta de intrare într-un proiect. Partenerii care creează proiecte trebuie să selecteze acel instrument de politică publică, acel policy instrument pe care doresc să-l îmbunătățească. Iar în aplicație trebuie să ne convingă de faptul că este în puterea lor să modifice acest instrument politic. Asta se demonstrează în principal prin faptul de a spune că, uite, eu sunt un oraș și abordez ca instrument de politică strategia de dezvoltare urbană a orașului. Dumneavoastră fiind deja municipalitate, este clar că aveți rolul decizional în acest instrument de politică, dar poate exista și cazul în care un ONG
vrea să depună și să adreseze acest instrument de politică. Ei, aici va trebui să găsească o metodă să ne explice că acest ONG are un rol în procesul de decizie a instrumentului de politică. Pentru că dacă nu va putea participa în proiect, pentru că nu își demonstrează capacitatea de a atinge rezultate. Și haideți să vă explic un pic mai concret ce înseamnă policy instrument. Ce înseamnă politică publică în definiția noastră. Aceasta trebuie să fie o intervenție publică. Vorbim aici despre strategii, planuri, master planuri, programe, legi în anumite aspecte care sunt implementate la nivel local, regional sau național. Noi vorbim despre programul Interreg Europe ca fiind un program interregional, dar în accepțiunea noastră, regiunea nu este acea unitate NUTS 2 sau NUTS 1, cum este în statisticile Uniunii Europene. Noi când vorbim de o regiune, în programul Interreg Europe, vorbim de zona de acoperire a instrumentului de politică. Deci, dacă vorbim despre Planul Național de Reziliență, atunci regiunea devine toată țara. Dacă vorbim despre planul de dezvoltare regională al unei regiuni, atunci regiunea este chiar regiune, așa cum îi spune numele. Dar atunci când vorbim despre master planul de turism al Barcelonei, atunci Barcelona devine regiunea, chiar dacă în termeni oficial, regiunea ar fi Catalonia, care include Barcelona. Deci, vedeți, tot timpul noi, în concepte, ne raportăm la această cheie care este instrumentul de politică, care este acoperirea instrumentului de politică și cine este organizația care deține puterea de decizie asupra acestui instrument de politică. Și acestea sunt lucrurile care trebuie să le țineți în minte în momentul în care vreți să intrați într-un proiect. Next. Care sunt tipurile de activități pe care le finanțăm în proiectele noastre? Așa cum v-am spus, principalele activități sunt schimburi de experiențe. În proiectele noastre vedem că odată la 6 luni, prin rotație, fiecare regiune participantă va găzdui o întâlnire a tuturor partenerilor în care ei își vor putea explica proiectele de succes, ceea ce numim bune practici, proiecte, inițiative de succes de la ei din regiune. Și dumneavoastră veți vizita aceste proiecte, aceste locații și poate veți găsi inspirația pentru a replica aceste lucruri întorcându-vă acasă la instrumentele dumneavoastră de politică. În unele cazuri sunt posibile mici acțiuni pilot. De exemplu, am avut acțiuni pilot în care o organizație din Spania a arătat uneia din România cum sprijină ei industriile culturale și creative și ce tipuri de apeluri de proiecte au pentru designer, pentru servicii IT, pentru ce știu eu, tot felul de astfel de acțiuni. Ei, în Spania era un program de scară largă, cu o alocare financiară enormă și aceste organizații puteau accesa fondurile pentru a implementa anumite proiecte. Ei, ca parte a unei acțiuni pilot, pentru că în România este o acțiune pilot care a fost implementată la Cluj-Napoca, primăria a dorit la rândul ei să replice la scară mică un astfel de program, pentru că nu știau dacă va funcționa, dacă va atrage potențiale persoane interesate și atunci au aplicat pentru o acțiune pilot și, nu știu, din câte țin minte, au cerut undeva în jur la 80.000 de euro și au creat un mini-pilot unde au finanțat 5-6 organizații să vadă dacă se creează impact, dacă există cerere și aceasta a fost toată acțiunea pilot. Deci nu vorbim aici de construirea unei clădiri unde să
faci un centru de informare pentru industriile culturale și creative, ci un mic call restrâns doar ca pilot. Iar în cazul în care pilotul funcționează, bineînțeles, primăria cu banii proprii poate să extindă programul respectiv, dar nu cu finanțare din Interreg Europe. Noi plătim doar pentru acest pilot la scară mică. Și pentru că vorbim de schimburi de experiență și de identificare de bune practici, trebuie să vă uitați foarte bine în grădina dumneavoastră, să vedeți și dumneavoastră ce puteți oferi, pentru că vedem adesea că și cele mai mici sau modeste țări sau regiuni sau localități sau chiar și sate pot oferi astfel de exemple de bune practici. Și foarte bine că în Franța, de exemplu, ei sunt lideri pe partea de ecologie, pe partea de suport la nivel social. Avem țări ca Estonia care sunt foarte tari pe partea de digitalizare, avem țările nordice care sunt foarte buni pe partea de inovare, avem țările din sud care sunt absolut maestri pe partea de turism, avem, de exemplu, Italia, unde modul în care valorizează patrimoniul cultural este la un nivel foarte mare. Ei, haideți să vedem și noi ce putem oferi și să ne uităm la ce dorim să învățăm de la aceste țări, de la aceste regiuni și în ce domenii. Și asta este o altă cheie de intrare în proiecte. Next slide, please. Așa cum vă spuneam, un proiect are 2 faze și se extinde pe o perioadă de 4 ani. Primii 3 ani sunt faza de învățare. În acești 3 ani avem aceste schimburi de experiență, vizite reciproce între parteneri, mici analize a situației regionale, a cum putem îmbunătăți instrumentul de politică. Deci aveți 3 ani să realizați acest lucru. La capătul acestor 3 ani ne așteptăm deja ca să aveți deja aceste lecții învățate și să puteți schimba ceva în instrumentul de politică pe care îl abordați. Deci, așteptările noastre este ca să obțineți niște rezultate, oricât de mici, în a îmbunătăți modul în care funcționează instrumentul de politică pe care îl abordați. Iar în al 4-lea an veți mai putea realiza mici schimburi de experiență, să vedeți ce s-a întâmplat după ce s-au îmbunătățit aceste instrumente de politică. Deci asta este faza de monitorizare, de follow-up, în care aveți un an suplimentar pentru a monitoriza aceste lucruri, pentru a mai face mici schimburi de experiență, să faceți un fine-tuning la ceea ce implementați și să împărtășiți cu partenerii de proiect succesele pe care le atingeți. Next slide. Aș prefera să nu merg foarte în adâncime în acest slide. În trecut, în programul anterior, programul era structurat pe faza 1, faza 2, oarecum similar cu modul în care este structurat acum și așteptările noastre nu erau acelea de a îmbunătăți deja instrumentul de politică la finalul primei faze, ci la finalul primei faze se crea un plan de acțiune prin care în faza 2 reușeai să implementezi acele măsuri care te ajută să îmbunătățești instrumentul de politică. Acum aceste planuri de acțiune mai sunt cerute, care este un document care menționează ce vei încerca să faci în a doua fază. Aceste planuri de acțiune sunt solicitate doar partenerilor care nu au reușit să-și îmbunătățească instrumentul de politică în prima fază a proiectului. Și, de asemenea, în programul anterior, faza 2 era predefinită, erau 3 acțiuni și astea erau toate. Nici nu aveai posibilitatea în aplicație să scrii tu ce activități vei face în faza a doua. Acum există o mai mare flexibilitate și pot fi continuate schimburile de experiență și în faza 2 în anumite condiții. Next slide. Acum, haideți să vedem un pic cine poate participa în programul nostru. Așa cum vă spuneam, publicul țintă al programului, cei care au într-adevăr capacitatea de a îmbunătăți
instrumentele de politică sunt, bineînțeles, autoritățile publice. Vorbim aici de ministere, nu știu exact care este structura Moldova. În paralel, în România, cine putea aplica în calitate de autoritate, consilii județene, consilii locale, primării și așa mai departe. O a doua categorie sunt aceste organizații de drept public. Acum, Emilia, mă poți corecta dacă se folosește o altă terminologie în Moldova. În cazul acestei categorii vorbim de obicei de universități, de camere de comerț, de diferite agenții, agențiile de dezvoltare, cel mai probabil și în Moldova intră sub această categorie. Da, de instituții publice. Iar pe lângă acestea, cine mai poate participa în proiect sunt organizațiile private de tip non-profit, adică ONG-urile, asociații și fundații. Ei, vedeți, în cazul autorităților publice este foarte clar. Ei sunt cei care vor deține instrumentele de politică. În cazul celei de-a doua categorii, deja este mai greu de demonstrat că ai puterea să influențezi un instrument de politică. Dacă ești o universitate, poate un membru, poate universitatea este în grupul de lucru care decide asupra unui program, asupra strategiei, a modului în care este construită. Și atunci, da, zicem, da, are un rol și poate sugera schimbări în instrumentul de politică. În schimb, pentru partea de ONG, ei sunt organizațiile care de obicei sunt vocea societății civile, câteodată au un rol important în procesul de decizie, alte ori sunt, de exemplu, fac din nou paralel cu România, agențiile locale de energie, care au foarte mari cunoștințe, experiențe, competențe pe partea de eficiență energetică, de energii regenerabile, ele sunt ONG-uri, dar sunt un interlocutor al municipalităților în crearea planurilor de dezvoltare sustenabilă a orașului. Și atunci, da, au puterea asta de a influența instrumentul de politică. Dacă sunteți în oricare dintre aceste categorii, trebuie întâi să vă întrebați pe dumneavoastră. Am capacitatea să îmbunătățesc politică. Stau la masă cu cei care decid asupra instrumentului de politică. Dacă da și puteți demonstra lucrul ăsta, sunteți foarte bineveniți în proiectele noastre. Next. Acum, pentru că era o întrebare înainte, când veniți în proiect, se construiesc consorții. Practica ne spune că majoritatea proiectelor noastre vin cu între 5 și 8 instrumente de politică abordată. Câteodată, un instrument de politică este abordat de 2 parteneri, altădată doar de 1. Și atunci, undeva între 5 și 12 parteneri, 12 organizații, acesta este un consorțiu tipic în Interreg Europe. Ce verificăm în momentul în care evaluăm proiectele este ca să avem un mix bun între regiuni mai puțin avansate și regiuni avansate. Folosim în principiu statisticile Uniunii Europene. Știți că este ramificarea aceea între zone mai dezvoltate, zone în tranziție și zone mai puțin dezvoltate în funcție de produsul intern brut și comparativ cu media Uniunii Europene. Ceea ce dorim noi să facem prin comparația asta este să nu ajungem să avem proiecte în care numai țări foarte dezvoltate discută între ele, schimbă experiențe între ele se dezvoltă mai mult, în timp ce cele mai puțin dezvoltate vorbesc între ele și rămân în aceleași lipsă de dezvoltare. Și de aceea, replicând principiul politicii de coeziune, dorim să asigurăm o învățare mai degrabă verticală decât orizontală, astfel încât să existe
la un moment dat o egalizare cel puțin a cunoștințelor în materie de dezvoltare regională. Ceea ce o să vă spun, deși nu este pe slide, este că programul a împărțit harta Europei în 5 zone. Există zona de nord, sud, est, vest și zona care include acum cele noi 7 state aderate, care nu este neapărat o zonă geografică fixă pe hartă, dar am grupat toate cele 7 țări care au aderat la programul nostru ca fiind o zonă distinctă. Ei, câți parteneri din câte zone geografice trebuie să participe într-un proiect pentru a fi eligibil, este decis de la apel la apel. Nu veți găsi această informație în manual, dar o veți găsi în termenii de referință ai apelului. Până acum, când aveam doar 4 zone, pentru cele 2 apeluri care au fost, trebuiau să existe minim un partener din fiecare zonă geografică. Ce preconizăm pentru apelul al 3-lea, care vine foarte curând, este să avem cel puțin parteneri din cel puțin 4 din cele 5 zone acoperite de programul nostru. Bineînțeles, încercăm la maxim să încurajăm toate consorțiile care vor veni în următorul apel să includă parteneri din statele care au aderat în ultimă fază, printre care se numără și Moldova. Next slide. Vorbim un pic și despre finanțe și mai ales despre cât este finanțarea din partea noastră a programului. Când vorbim despre finanțe, trebuie să vă gândiți că proiectele noastre undeva merg între 1,5 și 2 milioane de euro finanțarea ca buget total și acești bani sunt împărțiți la numărul de parteneri. În momentul în care vorbim de finanțare, finanțarea Interreg este 80% din costurile respective, în cazul în care sunteți o autoritate publică. Deci primele 2 puncte din slide-ul anterior. Deci dacă sunteți instituție publică sau autoritate publică, așa cum am văzut în chat că era un comentariu, atunci 80% din bugetul dumneavoastră va fi acoperit din finanțarea Interreg. În cazul în care sunteți ONG, doar 70% este finanțarea Interreg, 30% este contribuția proprie. În cazul Norvegiei și Elveției vin cu fondurile proprii, este un pic diferit, dar asta nu este neapărat de mare interes pentru dumneavoastră. Acum, Emilia, nu știu dacă în Moldova s-a discutat deja despre acoperirea părții de 20%, de exemplu, pentru autoritățile publice dintr-o cofinanțare națională. Știu cel puțin că în România, acum mulți ani când lucram acolo, era era mai de mult 85% finanțare Interreg și din restul de 13% îi acopera bugetul public, deci statul român, și rămânea pentru organizația participantă chiar doar 2% din finanțare. Acum nu știu care este decizia pentru Republica Moldova. Ce pot să vă spun este că Interreg banii ăștia îi pune la bătaie. Și haideți să vedem și care sunt categoriile de costuri. Petra, please. Deci, când vorbim despre costuri, elementul central sunt costurile salariale, costurile de staff. În ceea ce privește ceea ce vedeți aici, preparation cost, aceasta este o sumă care se alocă partenerului lider în cazul în care proiectul a fost aprobat. În cele mai multe cazuri nu prea ajunge mai nimic la partenerii de proiect din această sumă.
De obicei, această sumă este alocată pentru consultantul care a scris aplicația. Da, vom avea prezentările, pentru că văd o întrebare în chat, veți primi toate prezentările. Deci, încercați să uitați această parte de preparation cost, de costuri de pregătire. Dar, după aia, trebuie să vă gândiți că veți avea o persoană care va fi implicată pe o perioadă de 4 ani într-un proiect. Ei, trebuie să vedeți cât la sută din timpul persoanei respective este necesar pentru participarea la proiect. Ca o valoare orientativă, pentru că eu am lucrat pe partea de implementare a proiectelor, înainte să mă alătur secretariatului, eu mereu bugetam cam 75% din timpul efectiv al unei persoane pe perioada de implementare a proiectului. Deci, cu o persoană care își alocă 75% din timp, poate fi gestionat un proiect. Se poate gestiona și cu 50%, iar dacă ești lead partner, de obicei pui o persoană jumătate în bugetarea costurilor de staff. Ei, de la această sumă pe care o aloci pentru staff, pentru costurile de personal, decurg celelalte costuri. Veți avea, alături de bugetul pentru staff, să ne imaginăm că este de 100.000 de euro pentru cei 4 ani, veți avea costuri administrative. Acestea sunt 15% automat calculat din costurile de personal. Deci dacă aveți costuri de personal de 100.000 de euro, veți primi automat, în momentul în care raportați acești bani în rapoartele de progres, veți primi automat 15% pentru costurile administrative. Vă plătiți electricitatea, elementele de birotică, ce știu eu, conexiunea la internet. Deci acestea vin în acest flat rate pe care nu trebuie să-l justificați. Deci nu, în momentul când veți raporta, nu va trebui să atașați nimic la raportul de progres ca să justificați cât au fost facturile de electricitate și așa mai departe. Tot din staff derivă costurile de transport și cazare. Așa cum v-am spus, cam o dată la 6 luni trebuie să vă planificați că cel puțin 1 sau 2 persoane vor participa la schimburile de experiență și acolo trebuie transport, cazare pe perioada respectivă, diurnă și așa mai departe. Ei, nici pentru acestea nu trebuie să ne prezentați bilete de transport, delegații. Nu. Se alocă 15% din valoarea cheltuielilor de personal raportate în perioada respectivă. Pe lângă aceste categorii, aveți expertiză externă și servicii. Acestea, dacă aveți nevoie de un consultant care să vă ajute să faceți o analiză la începutul proiectului sau dacă organizați întâlniri la nivel local, evenimente de diseminare și trebuie să contractați un catering, o închiriere de sală, aici sunt costuri care le puteți bugeta. Suma trebuie să reflecte valoarea costurilor pe care le estimați. Pe partea de echipament, din câte știu eu nu sunt expert pe partea financiară, echipamentul, avem o sumă cam de 7.000 de euro la nivel de proiect, din care toți partenerii pot să-și cumpere ceva echipament dacă îl plănuiesc în aplicație. De exemplu, dacă este nevoie de un laptop la nivel de partener sau ceva de genul ăsta. Aceasta este linia unde puteți bugeta, dar trebuie să țineți minte 7.000 de euro la nivel de întreg proiectul. Deci nu veți putea cumpăra pentru partenerul din Moldova 2 laptopuri, pentru că deja ar fi jumătate din costurile de echipament la nivel de întreg proiect. Trebuie să aveți sumele astea în minte dacă solicitați ceva pe partea asta și de asemenea la echipament sau infrastructură și lucrări intră elementele legate de acțiuni pilot. Dacă trebuie cumpărate mici echipamente sau ceva de genul ăsta pentru implementarea acțiunilor pilot. În cazul în care nu sunt acțiuni pilot, parte de infrastructură și lucrări, care oricum, așa cum vă spuneam, bugetele pentru așa ceva sunt sub 100.000 de euro, nu are rost să le bugetați.
Și cam asta este partea de finanțare. Așa funcționează. Pentru că anticipez că va exista o întrebare pe partea asta. Nu există prefinanțare. Trebuie să vă asigurați cash flow până în momentul în care primiți banii înapoi. De exemplu, proiectul începe pe 1 ianuarie, să ne imaginăm. La 6 luni se termină perioada de raportare, deci în 30 iunie, după care aveți 3 luni pentru raportare, deci deja am ajuns la un orizont de 9 luni, după care raportul de progres este trimis după cele 3 luni, deci undeva la sfârșitul septembrie se trimite raportul de progres către noi, îl procesăm cât de repede putem, după care veți primi banii înapoi. Între timp, dumneavoastră trebuie să implementați acțiunile pentru celălalt semestru, deci trebuie să aveți în minte acest cash flow de activități. Next. Acum o să vă prezint vreo 2 exemple. Deci nu aș intra foarte mult în detalii. Next, please. Sunt câteva proiecte pe care le puteți foarte bine vizita și pe website-ul nostru, de exemplu proiectul Skyla. Nu vă lăsați speriați de titlurile astea pompoase ale proiectului, ale proiectelor. Ceea ce vreau să vă arăt în acest slide este că perioada de implementare a proiectului pentru acesta este un proiect din apelul 1, este martie 23 mai 2027, are 11 parteneri, are un buget de 2 milioane de euro, 2,08 și este depus pe pilonul Smart, se vorbește de strategii de specializare inteligență, despre ce competențe sunt necesare pentru a implementa proiectele de dublă tranziție, adică digitalizare cu componentă ecologică. Și putem vedea în următorul slide și o bună practică, tot din același domeniu, care a fost identificată de data aceasta într-un proiect din perioada 2014-2020. Am creat doar acest link între această bună practică și proiectul acesta nou, care încă n-a depus bune practici. Dar o să le aveți pe slide-uri și o să puteți să le vedeți. Next slide. Aici aveți un exemplu de proiect pe partea de green. De asemenea, avem 7 parteneri, 1,75 milioane euro. Acest proiect este pe partea de conservarea biodiversității. Avem și o bună practică în slide-ul următor. Next, please. Tot pe partea asta de conservare a biodiversității. Toate aceste lucruri le puteți identifica și pe website-ul Interreg Europe. Next. Now, acum, cum puteți dumneavoastră să participați în aceste proiecte? Ce trebuie să știți este că suntem pe picior de a lansa al 3-lea apel de proiecte, care pentru prima dată va fi deschis și celor 7 noi state aderate la program. Apelul se va deschide în 20 martie și se va încheia în 7 iunie. Deci, suficient timp pentru a vă alătura unui consorțiu. O să vedeți foarte curând, website-ul nostru va fi bombardat cu idei de proiecte, cu căutare de parteneri. Există o secțiune specifică pentru așa ceva pe website-ul vostru. Deși avem pe slide această referire la al 4-lea apel, posibil în perioada 2025, eu nu m-aș baza foarte mult pe posibilitatea unui apel 4. Eforturile noastre trebuie să fie îndreptate spre acest apel al 3-lea, pentru că dacă se respectă același nivel de cerere și același nivel de calitate al primelor 2 apeluri, vom
vom reuși să alocăm toți banii din bugetul pentru proiecte. Deci, cum se spune în engleză, it's now or never. Vă încurajez puternic să vă orientați spre acest apel. Next slide. De asemenea, tot în martie vom lansa un apel specific la care pot participa și restrâns, la care pot participa doar proiectele care sunt deja finanțate în apelul 1 și 2. Și acest apel restrâns va oferi posibilitatea proiectelor deja în implementare să-și completeze parteneriatele, consorțiile, cu maxim 2 parteneri din cele 7 noi state care au aderat la program. Deci, țineți minte, aceasta este o posibilitate să vă alăturați unor proiecte deja aprobate. Procedura va fi foarte simplă de integrare a celor 2 parteneri și pentru că este aici un bullet point care nu vă privește neapărat, dar oricum o să vă explic. În momentul în care un proiect decide să includă, de exemplu, un partener din Moldova și unul din Ucraina, partenerul din Ucraina și partenerul din Moldova vor veni cu bugetul lor, structurat așa cum v-am explicat în slide-ul anterior, iar pe lângă acesta, suma inițială, bugetul inițial al proiectului poate fi mărit cu 3%, dar acești bani vor merge către partenerul lider, cel mai probabil, pentru că el trebuie să gestioneze un consorțiu mai mare. Ceea ce trebuie să țineți voi minte din acest slide este că fie aplicați cu un consorțiu total nou în apelul 3, fie căutați posibilitatea sau acceptați cu plăcere invitația proiectelor deja existente de a vă alătura lor. Toată procedura va fi foarte simplă, mult mai simplu decât să intri într-un proiect deja nou, deși eu v-aș încuraja pentru experiență să intrați în proiect care începe de la zero. Next slide. Cam asta a fost pentru prezentarea asta. Promit că celelalte vor fi mult mai scurte, dar pe aceasta vreau să insist pentru că aici vorbim despre oportunitățile mai puternice, mai consistente, mai considerabile. Deschis pentru întrebări. Poate, Laurențiu, ai putea un pic să spui despre cum e mai ușor să găsească partenerii, potențialii parteneri, pentru că noi deja înregistrându-ne pe site-ul, pe pagina programului, am început a primi diverse solicitări de la alte state care ar fi interesate în parteneriat. Dacă ai putea da niște detalii Da. aici. Foarte, foarte încântat să aud lucrul ăsta și să încerc să vă dau câteva idei. Așa cum vă spuneam, cele 72 de proiecte aprobate în primul apel deja au website-urile sus, le puteți căuta, proiectele din apel 1 și să intrați în contact să vedeți care e tematica, dacă e de interes pentru dumneavoastră și găsiți la datele de contact, vă adresați lead partnerului și puteți să propuneți, având în vedere următorul apel restrâns, ne-ați putea considera profilul, să vă trimiteți o prezentare a organizației dumneavoastră, care sunt domeniile de interes, care sunt competențele și cine știe, poate de acolo se poate iniția o discuție. O a doua modalitate este să... Este acela profesorul de română. A doua posibilitate este să contactați parteneri pe care îi cunoașteți și care știți că... Doamna Danila, aveți microfonul. Ok, acum ai închis microfonul. Bun. Deci, a doua posibilitate este să contactați prieteni, partenerii cu care ați lucrat în
programe cross-border, în programe transnational. Pentru că de multe ori organizațiile care lucrează în cross-border, în transfrontaliere și în transnaționale, aplică și la Interreg Europe. Și poate sunt deja organizații cu care ați lucrat, cu care sunteți prieteni și care sunt dispuși să propună, haideți alături de noi în proiectul ăsta pe care îl implementăm pe Interreg Europe. O altă posibilitate, dar este o aruncare mai lungă, este să contactați organizații din România. Eu cred că dacă aș lucra într-o organizație din Moldova, asta ar fi primul lucru pe care l-aș face. Membrii foarte activi în programul Interreg Europe din România sunt agențiile de dezvoltare. Agențiile de dezvoltare, eu cred că ăla ar fi primul punct de contact la care aș adresa. Aș trimite o adresă, aș întreba dacă fac parte din vreun proiect Interreg Europe în derulare. Majoritatea ADR-urilor fac parte din proiecte în derulare. Dacă ar fi de interes să propună consorțiului adăugarea unui partener din Moldova, și aici ar fi o poartă de intrare. Bineînțeles, nu ezitați să apelați la Emilia, care la rândul ei poate contacta punctul de contact din diferite țări, din România, din alte țări, pentru că acum a intrat în familia aceasta a punctelor de contact și astfel se pot oferi candidaturi. Fiți pregătiți să fiți deschiși pentru colaborare și eu cred că vom avea câteva, sper din tot sufletul să avem parteneri din Moldova. Văd că este o mână ridicată acolo. Sunt și câteva în chat, da, întrebări. Ok. Puteți să le adresați dacă ați auzit că mi-e mai greu să gestionez tehnologia. Doamna Bulduratu a întrebat cum ne înregistrăm ca instituție sau ca angajat al instituției, fiecare în parte. Bun. Asta este o întrebare care se leagă și de ultimele două prezentări, dar iau timp să răspund acum. Tot principiul de funcționare al programului Interreg Europe este punând omul în centru. Dumneavoastră veți deveni membru al comunității noastre ca persoană reprezentând organizația pe care o aveți. Avem deja zeci de mii de oameni, de persoane, de experți, de profesioniști înregistrați în baza noastră de date. Dumneavoastră va trebui să vă navigați în marea aia de informații care este website-ul nostru. Nu vedem rostul să avem organizații menționate acolo. Organizația este ceva structural. Noi avem nevoie de oameni cu care să colaborăm. Deci, sfatul meu, dacă credeți că este necesar să aveți 10 persoane care să se alăture comunității noastre, ok. Dar nu creați nici așa un cont numai să fie creat. A mai fost o întrebare de la... Nu știu dacă doamna Bulduratu vrea să mai faceți careva clarificări aici sau adițional. Vă mulțumesc mult pentru răspuns, mi-este clar. Doamna Anton a întrebat unde găsim proiectele existente din apelul 1 și 2. Fiecare pe portalul, să nu folosesc cuvântul portal, pe website-ul Interreg Europe sunt create pagini separate pentru fiecare dintre proiectele aprobate în apelul 1 și tot acolo încă mai găsiți toate proiectele aprobate în programul anterior. Există posibilitatea de căutare cu selectare proiectele din apelul 1 și așa. Deci toate website-urile de proiecte sunt găzduite în website-ul Interreg. Și aici aveți linkul în chat unde să intrați pe site, inclusiv unde vă puteți înregistra. Dacă intrați, o să navigați un pic și o să vedeți. În orice caz, noi, și eu și colega Olesia și Laurențiu de la secretariat, vă putem ghida și ajuta pe parcurs odată ce vă înregistrați, pentru că nu este complicat deloc. Noi am trecut și noi și am început, de-aia și am început a primi aceste solicitări de parteneriate, pentru că ne-am înregistrat.
E simplu procesul, nu e nimic complicat, dar e un fel de tool pentru a face pentru a identifica aceste parteneriate. A mai fost o întrebare de la doamna Boboc. Spuneți-vă, vă rog, se oferă un avans pentru implementarea proiectului în perioada 1, ca exemplu cum ar fi în Interreg Next Romed. Dar probabil tu deja ai menționat. Am răspuns deja la întrebarea asta. Nu se lucrează cu prefinanțare deloc în programul nostru. Da, și eu la fel am menționat pe partea de contribuție anterior că nu este un fond care va instituit pentru a acoperi această contribuție pe partea de autorități în instituții de drept public, pe care urmează să își bugeteze și să acopere. Până la moment nu este, dar poate în continuare vor fi lansate discuții și eforturi. La acest moment asta este situația. Am înțeles. Aici, pentru a răspunde și întrebării cu apelul de proiecte, cu proiectele din cadrul apelurilor, probabil Petra a pus și un link unde le puteți găsi proiectele deja aprobate din primul apel. Oricum, în momentul în care veți intra pe website-ul nostru, este, cum se zice, gaura de iepure către țara minunilor. Deci, intrați pe website-ul nostru, înregistrați-vă. Haideți să vă prezint și platforma de politici. Penultima prezentare, promit că prin asta merg mai rapid, pentru că implică o abordare mai pasivă. Așa cum vă spuneam, acesta este un proiect al Secretariatului Tehnic. Bineînțeles, este externalizat unei echipe de experți. Avem peste 30 de experți de la nivel european, foarte puternici pe partea tematică și care scopul lor este de a prelua toate informațiile, toate highlight-urile proiectelor și a le oferi celorlalte proiecte și persoanelor care nu sunt implicate în proiecte, dar sunt interesați de cunoștințe pe partea asta. Activitățile acestui proiect Policy Learning Platform sunt structurate pe 3 piloni: cunoaștere, expertiză și comunitate. În timp ce primii 2 piloni sunt oarecum mai statici, al treilea, expertiză, poate insist un pic mai mult acolo, se referă la niște servicii pe care le puteți accesa. Next slide. Așa cum vă spuneam, partea de cunoaștere se referă în primul rând la bune practici. Deci toate bunele practici pe care le identificați în proiectele dumneavoastră, toate bunele practici care au fost în trecut identificate în proiectele noastre, în proiectele deja implementate, sunt disponibile pe pagina Interreg Europe, puteți avea acces la ele. Ele sunt foarte atent selectate de către ofițerii de proiect și ulterior sunt validate și de experții din Policy Learning Platform, având un conținut tematic foarte relevant. De asemenea, experții noștri cumulează aceste bune practici, adaugă cunoștințe privind trendurile la nivel european, la nivel tematic, la ultimele noutăți din domeniul cercetării, inovării și așa mai departe și creează materiale care vă pot oferi inspirație sau suport în modificarea, îmbunătățirea politicilor. Acestea sunt policy brief-urile. Next slide. Așa cum vă spuneam, avem mult mai mult de 3000 de bune practici pe website-urile proiectelor și așa mai departe, dar în ceea ce numim Good Practice Database, dacă folosiți această poartă de intrare pe website-ul nostru, le veți vedea pe cele 3000 chiar cele mai bune. Bineînțeles, puteți să faceți o selecție
pe domeniu, pe subiect, pe zona de interes, inclusiv cred că se poate face o filtrare dacă sunteți interesat de bune practici doar dintr-o anumită țară. Deci aveți acces gratuit și liber la toate aceste informații. Next slide. De asemenea, pe partea de policy brief, am pus aici doar un exemplu. Acest policy brief, acest material, preia bune practici din mai multe proiecte ale noastre și prezintă soluții pentru decarbonizarea industriei de încălzire și răcire. Deci, o multitudine de soluții care sunt disponibile la nivel european în cazul în care vreți să creați programe pentru așa ceva sau pur și simplu să implementați soluțiile respective în localitatea dumneavoastră, în regiunea dumneavoastră. Next slide. După cum puteți vedea aici, sunt o serie de policy brief-uri, toate sunt în format PDF, se pot descărca cu foarte mare ușurință de pe website-ul nostru. Vedeți, avem pe economie circulară, pe partea de inovare, pe partea de achiziții publice. Deci o să vedeți o multitudine de materiale care vă pot fi utile. Next slide. De asemenea, pentru că revenim la partea de comunitate, la al doilea pilon al Policy Learning Platform, vă putem spune că deja avem peste 10.000 de membri în comunitatea Interreg Europe. Aceștia îi vedeți și în fotografii, sunt oameni ca și dumneavoastră care lucrează în instituții, în organizații și care participă la proiecte, la activitățile noastre, devenind prieteni, devenind colaboratori și noi credem cu tărie că întreaga forță a programului nostru este această comunitate. Iar pentru comunitatea noastră organizăm sub acest pilon People, comunitate, organizăm serii de evenimente, de workshop-uri, de webinar, de tot felul de activități, atât online cât și fizic, astfel încât membrii comunității noastre să fie puși împreună și să schimbe idei. Câteva exemple, next slide. Vedeți, acesta este un webinar pe partea de energie verde. Atunci când avem un webinar, întotdeauna avem invitați, câteodată din partea Comisiei Europene, dar cei mai mulți dintre invitații noștri sunt oameni care lucrează cu bune practici, oameni din proiectele noastre, care sunt dispuși să participe pentru o oră, două și să explice ce se întâmplă la ei în regiune. Next slide. Aici am adăugat doar două exemple de revenind la slide-ul anterior, toate sunt înregistrate și le puteți revedea, ceea ce se întâmplă online. Iar următoarele două evenimente, în 26 martie și 14 martie, sunt pe temele pe care le vedeți aici, Smart Energy Management și cum facem transferul de la ce se descoperă în partea de cercetare către companii. Deci acestea vor fi următoarele evenimente, vă puteți înregistra și să urmăriți aceste webinaruri. Next slide. Și acum ajungem la partea mai activă. Experții noștri, așa cum vă spuneam, o să vedeți, am și un slide cu fotografiile lor. Avem în jur de 30 de experți care sunt la dispoziția noastră, nu doar animând comunitatea și creând aceste materiale ca policy brief, moderând webinarurile, ci oferă și servicii mai specifice. Și avem, în ordinea greutății serviciului, avem serviciul de peer review, serviciul de matchmaking și serviciul de policy helpdesk. Serviciul de policy helpdesk se referă la pur și simplu dacă nu doriți să aveți o interacțiune cu mai multe organizații, dar aveți nevoie de un sfat. Uitați, am un call pentru întreprinderi, dar întreprinderile nu sunt prea interesate
Ne puteți da exemple de call-uri care au fost bine organizate în diverse țări, iar experții noștri vor face căutarea în bazele noastre de date și vă vor propune o soluție. Aceasta poate fi ceva în scris, un material, sau puteți avea o întâlnire live cu ei. După care avem un serviciu un pic cu greutate mai mare, cu resurse mai mari, este acela de matchmaking. Matchmaking, de obicei organizăm aceste sesiuni de matchmaking în momentul în care avem evenimente fizice. De exemplu, dacă avem un eveniment tematic în Olanda, unde vor veni organizații din mai multe zone din Europa, dacă unul dintre participanți dorește să aibă o sesiune separată de 1-2 ore în care să discute o problemă specifică cu experții noștri și cu experți din alte proiecte, noi putem organiza această masă rotundă după ce se termine evenimentul, să păstrăm speakerii și să ne axăm în discuții strict pe problema dumneavoastră și care ar putea fi niște soluții scurte. Ei, lucrurile devin și mai structurate și mai ample în momentul în care vorbim de serviciu de peer review. Next slide, please. Next. We can go through this one. And one more, I think. And one more. No, we go back. Vreau să ajung la acest slide pentru că prezintă procesul. Prezintă procesul prin care puteți aplica la un peer review. Ei, haideți să revenim la exemplu dinainte. Vreți să lansați un call pentru sprijinirea IMM-urilor. Lansați apelul, vă dați seama că nu merge, ceva nu merge, n-a fost creat bine, fie partea de eligibilitate, fie acțiunile eligibile, fie partea financiară, n-ați făcut comunicarea bine, nu vă dați seama exact ce s-a întâmplat, de nu ați avut companii care să fie interesate în apel. Ați cerut la telefon, vi se pare prea complexă situația ca să o abordați într-un matchmaking doar într-o oră, 2, sau să solicitați unui expert de la Policy Learning Platform să vă explice cum ar putea fi îmbunătățită. Ei, dacă vreți ceva mai complex și imediat, puteți solicita un peer review. Aici, ăsta este un microproiect. Putem să-l vedem ca un microproiect în care depuneți cererea respectivă, se poate aplica la orice moment, contactați un expert al platformei, o să completați un formular de 2 pagini în care o să ne explicați care e problema, ce tip de expertiză doriți și cine credeți, dacă aveți deja identificat ceva experți, care vă pot ajuta în soluția respectivă. Ei, în curs de o lună, noi o să evaluăm aplicația, iar dacă este de succes, experții noștri vor identifica acei experți de la nivel european care vă pot da sfaturi despre cum să faceți acest call, acest apel mai bun. Și vom organiza 1-2 zile de discuții, la finalul cărora veți avea un set de recomandări elaborat de acest grup de experți, pe care ulterior îl puteți discuta interior cu departamentele dumneavoastră, cu factorii de decizie, astfel încât, uitați, astea sunt recomandările experților internaționali, ca să putem face un al doilea apel la care chiar să vină IMM-uri și să aplice. Așa cum vă spuneam, procesul este foarte simplu, este un fel de microproiect, nu este ceva la care mergi 4 ani să tot înveți, dar vor fi 2 zile foarte concentrate în informații și, aici este cheia, totul este plătit 100% de către programul Interreg. Ceea ce trebuie să faceți dumneavoastră este doar să aveți o sală unde să găzduiți experții, restul, toate costurile de catering, de invitarea experților, cazarea, transportul experților ca să vină în Moldova să stea de vorbă cu voi, totul sunt acoperite de noi. Deci ăsta este un serviciu scurt, foarte intens, care la un moment dat poate chiar înlocui un proiect. Pe de altă parte,
nu veți putea acoperi costuri de personal sau alte tipuri de costuri pentru acest tip de serviciu. Până la momentul de față avem peste 60 de astfel de servicii de peer review care sunt deja efectuate cu foarte mare succes, cu foarte mare satisfacție din partea celor care le-au solicitat. Ce vă sfătuim este să încercați aceste servicii, să vă înregistrați pe platformă, să vă înregistrați pe website, pentru că aceasta este cheia de acces la toate aceste evenimente, la toate aceste materiale, la toate aceste servicii. Next slide. Și, așa cum vă spuneam, acestea sunt o parte din experții noștri care sunt la dispoziția voastră. Toți, vă garantez, chiar și fețele mai tinere cu CV-uri impresionante și cu cunoștințe tematice vaste în partea de politici publice. Și cam atâta despre Policy Learning Platform. Nu știu dacă sunt întrebări. Da, mersi, Laurențiu. Da, dacă aș putea să vă adresez o întrebare. Spuneți-vă frumos, dar în urma depunerii proiectului la deadline-ul ăsta din 7 iunie 2024, când aflăm rezultatul, proiectul a trecut sau nu și de ce vă întreb? În sensul preconizării preliminare a bugetului instituției, da, pentru cheltuielile astea de 20%. Da. Nu am un răspuns foarte precis pentru dumneavoastră, pentru că secretariatul, de îndată ce se încheie apelul, în funcție de numărul de proiecte care sunt depuse, începe procesul de evaluare, care, în general, durează 6-7 luni. Vă dați seama, avem sute de proiecte care trebuie evaluate, suntem o echipă de câțiva ofițeri. În toate celelalte cazuri, în apelul 1 și în apelul 2, a fost cam același orizont de depunere și am reușit să anunțăm rezultatele în decembrie. Deci, și proiectele încep undeva în martie-aprilie anul următor. Deci, pentru apelul 3, orizontul de începere a proiectului este undeva aprilie-mai 2025. Dar rezultatele, cel mai probabil, noi facem mereu toate eforturile până la sfârșitul anului să le recomandăm, iar Comitetul de Monitorizare ia decizia, care e format din toate statele participante, ia decizia asupra aprobării proiectelor. În cazul în care vă alăturați unui consorțiu din apelul 1 sau 2, aici rezultatele vor fi mult mai rapide. Cred că nu avem încă un orizont despre cum vom încheia procedurile de includere a partenerilor, dar va fi mult mai scurt. Cel mai probabil, estimez eu că din septembrie-octombrie puteți să vă alăturați la toate activitățile de proiect, să începeți să Mulțumesc! aveți cheltuieli. Da. Sunt câteva întrebări în chat. Dacă vreți să interveniți, doamna Znăceni, Ana, a întrebat, în prezentare ați menționat că beneficiarii din Republica Moldova s-ar putea alătura unui consorțiu deja existent în cadrul apelului 1 și 2. În acest caz, bugetul proiectului pentru beneficiarul din Republica Moldova va fi acoperit de program sau la această, având în vedere că probabil bugetul per consorțium a fost deja aprobat, sau la această etapă bugetul trebuie acoperit în totalitate de beneficiarul din Republica Moldova. Adică pentru acele apeluri. În momentul în care vom deschide aplicația, da, deci avem, imaginați-vă, un buget de 2 milioane de euro în proiectul respectiv, da? Partenerul din Moldova vrea să vină și își bugetează activitățile, bine, o zice, mai am 3 ani din proiectul ăsta sau 2 ani din proiectul ăsta.
mi-ajunge 100.000 de euro un buget total, da? Ei, automat, la cele 2 milioane de euro se adaugă 100.000 de euro bugetul partenerului din Moldova. Pe lângă acesta, tot bugetul proiectului poate fi mărit, dacă lead partnerul solicită, cu încă 3%. Dar acești bani vor merge probabil în bugetul lead partnerului, pentru că el acum trebuie să gestioneze un consorțiu mai mare. Dar partenerul din Moldova va intra cu suma lui acolo. Iar, așa cum v-am spus, 80% sunt fonduri Interreg, 20% vor fi fondurile cu care va trebui să contribuiți dumneavoastră. Pe lângă asta, trebuie să aveți în minte că perioadele de raportare curg la 6 luni, plus 3 luni, plus o scurtă perioadă în care raportul de progres se evaluează. Deci, este un orizont de timp în care trebuie să acoperiți funcționarea proiectului. E clar? Doamna Ana? Mulțumesc că Da, este clar. asta Ok, este bun. clar. Și a mai fost o întrebare de la doamna Efroas. Dacă elaborarea planului de amenajare a teritoriului național cu secțiunile sale specializate poate fi realizată în Interreg. Dacă Elaborarea planului de amenajare a teritoriului național ar fi o propunere ce poate fi. în Interreg Europe, dacă se intră cu un instrument de politică, trebuie să fie un instrument de politică existent pe care îl îmbunătățiți. Noi nu suntem un program atât de ambițios încât să spunem, prin programul nostru vă putem finanța elaborarea de noi instrumente de politică. Deci le luăm pe cele care le aveți, care sunt în implementare și care pot fi îmbunătățite. Și ăsta este obiectivul. Și este destul de greu și doar asta. Dar să elaborezi noi instrumente de politică, asta poate în cadrul altor programe. Dacă nu mai sunt întrebări, Mai este de la doamna Boldurat. ok, haideți să vedem. 20% contribuția Republicii Moldova poate fi cuantificată în servicii sau vorbim de resurse financiare? Încă o dată. In kind aveți în vedere. 20% contribuția Republicii Moldova poate fi cuantificată în servicii sau vorbim de resurse financiare? Nu avem conceptul de in kind. Dumneavoastră va trebui să ne raportați cheltuieli. Da? De exemplu, bugetul cheltuit în cele 6 luni din semestru 3 este de 10.000 de euro. Asta raportați dumneavoastră, 10.000 de euro. Da? Ca și cheltuieli. După ce evaluăm noi raportul, vedem dacă activitățile corespund și așa mai departe, dumneavoastră veți primi 8.000 din cei 10.000 pe care i-ați cheltuit. Nu există in kind. În unele țări, așa cum vă spuneam, restul de bani sau încă o porțiune de bani ar veni din cofinanțarea națională. Dar nu în toate. Doamna Boldurat? Dacă nu e corect, am înțeles. Da, mersi, nu este clar răspunsul. Ok. Mersi. Ok. Cred că suntem un pic peste timp. Sper să nu abuzăm prea mult de timpul participanților și vă mulțumesc pentru răbdare. O să merg foarte rapid prin pașii următori, mai ales că sunt o repetiție. Care ar fi pașii premergători ca să aveți acces la toate lucrurile astea care vi le-am prezentat în cele 3 prezentări dinainte? Next slide. Next slide. Next slide. Deci, primul lucru, alăturați-vă comunității noastre, intrați pe website-ul Interreg Europe și creați-vă un profil care să fie cât mai complet, cât mai plăcut. Vedeți, sunt oameni veseli, sunt oameni care iubesc programul nostru, alăturați-vă nouă. Next slide. More. De asemenea, uitați-vă la ce s-a discutat în proiectele anterioare,
le găsiți toate proiectele din apelul 1 și din programul anterior, le găsiți pe website-ul nostru. Încercăm să le facem cât mai frumoase vizual, cât mai ușor de urmărit, cât mai puțin complicate și puteți face deja o baie de bune practici intrând pe website-urile respective. Next slide. De asemenea, vă invităm să vă abonați la newsletterul nostru, pentru că astfel veți fi în permanență la curent cu ce se întâmplă. De asemenea, pentru că este și mult mai ușor, urmăriți-ne pe conturile de social media. Suntem foarte activi, o să vedeți, suntem foarte umani, foarte și amuzanți câteodată în prezentarea programului. Și o să vă ținem și amuzați și informați în toate mijloacele posibile. Și, bineînțeles, veniți la evenimentele noastre în măsura posibilului, înregistrați-vă la cele online și veniți live să ne întâlnim la cele pe care le organizăm fizic. De obicei, punctele naționale de contact organizează infoday-uri. De câte ori este posibil, noi de la secretariat ne alăturăm vouă, să vă răspundem la întrebări, să vă sprijinim în dezvoltarea de proiecte, în informații, în clarificări, în tot ce ne stă în putere. Next slide. Așa cum vă spuneam, următorul eveniment, dacă aveți posibilitatea, este un eveniment minunat, este evenimentul anual al Interreg Europe. De obicei avem în jur de 600 de oameni care vin, interacționează și cu noi ofițerii și între ei, creează noi proiecte. Toate acestea se întâmplă în 20-21 martie în Belgia. Înregistrarea este închisă deoarece avem capacitatea maximă atinsă deja, dar pentru persoanele din Moldova și celelalte 6 state care au aderat recent, prioritizăm participarea voastră. Chiar dacă înregistrarea este închisă, încercați să vă înregistrați și indicați că sunteți din cele 7 țări și vom face tot posibilul să să vă oferim prioritate și să puteți participa la eveniment. De asemenea, next slide, avem un eveniment online pentru noile state care au aderat la program. Vă spun dinainte că nu vom depăși cu foarte mult nivelul de informații pe care vi le-am transmis, dar este o oportunitate să interacționați și cu organizațiile din celelalte 6 state. Next slide. Și, așa cum vă spuneam, noi vom lansa cât de curând și o campanie de impulsionare a participării dumneavoastră în program. Puteți găsi mai multe informații la linkul din prezentare. Toate prezentările le veți primi în format PDF după această întâlnire. O rog pe Emilia să vi le transmite la toate bazele de date sau să vedem și cu Petra dacă se poate găsi și o altă formulă să le avem pe website. Mă rog, ce este important este că le veți primi toate prezentările, toate link-urile și vă puteți alătura comunității, evenimentelor și așa mai departe. Next slide. Timp de întrebări, dar și timpul să vă mulțumesc pentru toată răbdarea, pentru toată atenția, că ați rezistat cu noi orele astea. Vreau să-i mulțumesc și Petrei, thank you Petra, pentru că m-a asistat în tot cumulul ăsta de date, de informații, partea tehnică și nu doar, colegilor de la Institutul Național de Contact, Emilia, Alesa, ele vor fi cele mai apropiate de voi, alături de mine și vă stăm la dispoziție și acum pentru întrebări și în continuare pentru orice clarificații. Vă mulțumesc mult!
Mulțumim mult, Laurențiu și Petra și colegii de la Secretariat și Program. Într-adevăr, a fost o informație foarte utilă și cred că participanții au reușit, cel puțin în acest interval scurt, să înțeleagă obiectivele majore și acele cerințe, de fapt, în cadrul, dar și oportunități în cadrul programului. Noi, oricum, suntem la contact în orice timp, încercăm să facilităm și cu beneficiarii, potențiali beneficiari, dar vă încurajăm totuși să vă înregistrați ca un prim pas important și imediat să vă înregistrați pe pagina programului, să explorați oportunitățile care le oferă și să puteți identifica cei potențiali parteneri sau acele propuneri de parteneriat pe care le intenționați. Noi vom disemina prezentările și mersi Laurențiu pentru această mențiune, pentru că participanții au întrebat deja, dar și vom fi acel punct de contact la nivel național pentru a vă răspunde la întrebări, pentru a face legătura cu secretariatul, pentru a soluționa anumite, poate, blocaje sau ceea ce aveți nevoie pentru a explora și beneficia de aceste oportunități pe care le oferă programul respectiv. Noi vă mulțumim pentru timp și disponibilitate și vă încurajăm. Mai multe detalii puteți găsi și pe pagina Cancelariei de Stat. Avem o secțiune dedicată programelor de cooperare transfrontalieră, transnațională și programele Interreg. Astea două noi, care Republica Moldova a devenit eligibilă. Așa că nu ezitați, ne contactați, încercați să beneficiați de aceste oportunități. Vă mulțumim. Vă mulțumim. Mulțumim. Toate bune. Toate bune. Mare drag, vă mulțumim. La revedere!